Ai, pe cine o cărești acolo? Hai, o cărește. Hai, o cărește. O cărește. Nu. Cine aici pe tine te-a obișnuit? Hai, spune. O cărește pe tăți. Pe răi ăștia. Cine pe tine te-a obișnuit? Hai pe mame, ia nu o cărește pe mama. Sofica. Ca vedem. Ai. Hai, o cărește. Mai avem loc. Mai înșarcă. Sofica. Ai. Cine? Hai să lucrăm pe tati. Tata este, ia, nu te ia în brață. Nu vrei să iei tata în brață? Trebuie să iei momentul atunci când... Cam ușa se enervează că noi e în braț și să înșeapă. Sofica. Soficuță. Hai, o cărește. Nu. Sofica. Hai, o cărește, mama. Cum tu o cărești aici? Cine pe tine nu te ia în brață? Cine nu te ia în brață? Hai împreună să lucrăm pe tata. Asta. Mai tare. Ia uite, tu pe mine mă ocărești, nu ți-i rușine. Tu de ce mă ocărești pe mine? Cum mă ocărești pe mine? Ia, nu ocărește-mă. Nu, ocărește-mă așa cum numai și mai ocărește. Da. Tu cu mine te svădești, nu ți-i rușine. Tu ești fată, tu așa vorbești cu tata. Tata când era metel, el nu se certa cu mama. Tu de ce te cerți cu mine? Tu de ce mă ocărești pe mine? Eu ți-ai ți-am făcut. Sofica, nu te nerva, dar hai, o cărește, și te nervezi. Ai. Am așa să iei, da, Neau. Tu pe mine mă ocărești și nerușinată ești tu. Cum mă ocărește pe mine? Uite la mine. Neau. Tu așa mă ocărești? Ce râzi? Apa определеște, ori tu râzi, ori tu o cărești. Nu zășnică? Ea spune, bunica, привет! Noi asta îți luăm și îți transferăm la bunica. Și Natasha, dă-și tu la bunica un привет. Привет, nu mă procură de șapă și nu ia că deși e să uit, că e și arde lumină. Ты что, не